Bună seara! Bună seara și bine ați venit alături de noi și astăzi, în a doua zi din săptămâna de îndrumare. În săptămâna de îndrumare dedicat gustului și mirosului și reactivării acestora. Astăzi vom avea ziua dedicată testimonialelor și am alături de mine două persoane tare dragi mie, care au ales să vină astăzi alături de noi să împărtășească din experiența lor. Și am să încep cu Adina Zaharo. Adina, te rog. Bună seara! Mă bucur să fiu alături de voi. Sper că am auzit bine. Da, eu acum vreo 3 săptămâni mi-am pierdut gustul și mirosul pentru câteva zile. A fost prima dată în viața mea când am pățit asta. Nu pot să spun că a fost tocmai plăcut, pentru că mai discutam cu o persoană care se confruntă cu această provocare de mai multă vreme și mă gândeam așa, Doamne, dar cum ai rezistat să nu simtă gustul mâncării, mirosul? Adică era chiar e ciudat. Chiar m-am surprins așa uneori că aveam o stare de nervi, din senin așa, adică nu din senin. Eram frustrată pentru că nu mai revenea. Eu eram obișnuită ca de pe o zi pe alta să-mi treacă așa simptomele care apar mai direct. Dar ei, de data asta m-a ținut așa cam o săptămână și primele 2 zile nu mi-am dat seama, am zis că ok, nas înfundat, răceală, conflict de adulmecare, zic ei, o să treacă, dar când am văzut că într-adevăr chiar nu simt gustul și mirosul, zic stai așa că aici ceva. Da, și am început cu Sinfonia celulelor pe respirator. Mi-am făcut în 3 seri la rând, în fiecare seară înainte de culcare mi-am făcut Sinfonia pe respirator. În timpul zilei am luat de 2 ori pe zi o capsulă în care am pus câte 3 picături de melisa, 2 picături de busuioc, 2 de tămâie și 2 de cimbru și am luat câte 2 capsule pe zi. Iar, bineînțeles, că în palmă mi-am pus destul de des aer, care l-am alternat cu eucalipt, busuioc, depinde ce aveam la îndemână. Dar inhalările astea din palmă chiar au fost dese, nu știu, n-am stat să număr, dar am depășit 5-6 ori pe zi cu siguranță. Cred că din oră în oră, din jumătate în jumătate de oră, când mi-aminteam, luam sticluța și alternam fier, eucalipt, busuioc, le alternam pe toate. Difuzor am mers și ziua și noaptea, pe timp de zi îmi puneam aer, iar seara îmi puneam un difuzor lavandă și cedru. Nu știu, așa am simțit eu și da, chiar m-a ajutat. Um, Am mai avut și un episod de temperatură când a început toată treaba asta na, cu mirosul și cu muci, tot ce a fost. De fapt, a fost o răceală combinată și cu pierderea gustului și a mirosului. La febră, bineînțeles, am aplicat puțină mentă pentru că n-am pus prea multe pentru că alăptez și sunt persoane care nu profită de mentă prea mult în alăptare. Dar nu a fost nevoie, a fost o singură aplicare și da, a trecut și febra. Și da, mirosul chiar mi-a revenit complet, cred că după vreo 4 zile așa. Dar, într-adevăr, inhalările chiar au fost dese. Cam asta am folosit eu pentru gust și pentru miros. Și da, chiar e plăcut când resimți înapoi mirosul și adulmeci ceea ce te înconjoară, chiar e plăcut. Da, asta a funcționat la mine. Acum nu știu, pentru că fiind și prima dată, nu am avut alte experiențe care să le compar între ele. Dar eu așa am reușit să-l reactivez. Bineînțeles că, v-am zis, a doua sau a treia zi deja a fost și un soi de frică, așa, un mic procent. Mă gândeam, zic, ok, oare cât o să dureze toată treaba asta? Pentru că, cu siguranță, dacă mă auzeau alte persoane, puneau eticheta asta care, e noua modă, cum se numește, da, provocarea asta. Dar eu am luat-o ca atare, zic, ok, înseamnă că așa s-a manifestat de data asta și am folosit doar uleiuri esențiale, n-am folosit nimic altceva, deci, la mine asta a funcționat. Mulțumim, Adina. Cu Chiar vreau drag. să menționez că, uite, abia după ce se întâmplă ceva similar, începem să conștientizăm cât de importante sunt simțurile noastre și cât de mult contează să le avem. Exact. Și Da, îți chiar am mulțumesc.
tare despre gust și despre miros, pentru că, într-adevăr, deși ni se par banale, ok, gustul și mirosul le avem, pentru că le avem la îndemână, dar, într-adevăr, atunci când ele nu funcționează 100%, deci chiar, na, nu știu cum e la alte persoane, dar eu ți-am zis, chiar m-am surprins așa, frustrată uneori că nu mai trecea și, na. Eu mă bucur că ai punctat faptul că ai făcut inhalări, cu toate că nu simțeai mirosul, e important să continui, pentru că foarte Da, câte de ei ajung acolo unde trebuie. exact. La inhalări simțeam, am testat chiar și menta de câteva ori, simțeam tăria, dar nu simțeam aroma, știi, mirosul ăla din plantă, adică și abia a doua zi am început așa să simt ușor, ușor busuiocul și ierul și zic, ok, deci dacă încep să le simt puțin, înseamnă că sunt pe drumul bun. Da, Mă bucur că ai avut reușită în sensul ăsta. da, Mulțumim tare mult, Adina. cu drag. Simona, îți dăm ție cuvântul. Bună seara! Mă bucur tare mult să ne vedem din nou în spațiul ăsta, în spațiul Dăruim Renaștere. Uh, Subiectul ăsta al mirosului, mai mult recunosc decât al gustului, este un subiect foarte sensibil pentru mine, pentru că ani de zile am menționat că am un miros foarte fin. Și în 2021, după o excursie în Turcia, întâmplător eram tot cu Adina. Am rămas după ce ne-am întors, la aproximativ, nu știu, câteva zile, am reușit să rămân fără gust și fără miros. Și a fost în primă fază a fost cu adevărat un șoc, așa cum spune și cum a spus și Adina, a fost un șoc să nu mai simt. După cum bine știți, primele experiențe pe care le avem încă de când ne naștem sunt reprezentate de experiența simțurilor, da? Atât simțirea atingerii mamei, după care simțirea mirosului mamei, apoi urmează văzul și toate celelalte. Ce este interesant este că însăși viața pe pământ este susținută, da? Și ne place să simțim și spunem lucrul ăsta în mod constant. Vreau să experimentez asta, de fapt, ca să simt, da? Vreau să gust nu știu ce fel de mâncare pentru că mă face să mă simt bine și așa mai departe. Ei bine, simțurile acestea ne ajută să experimentăm bucuria sau plăcerea, dar în același timp ne ajută să evităm și neplăcerea. Și prima lege biologică, ceea ce a menționat și Adina mai devreme, se referă exact la momentul în care fotografiem prin toate simțurile pe care le avem, momentul în care ne simțim în pericol. Ei bine, în momentul în care eu am revenit din Turcia și am revenit la obiceiul și alerta unei activități foarte intense față de statul la soare, pentru mine a fost ca un șoc. Pentru că am coborât, cum s-ar spune, cu picioarele pe pământ și a trebuit să-mi reiau toate activitățile, iar eu, sincer, mi-aș fi dorit să mai stau. Așa că odată cu revenirea în a face lucruri, iată că simțurile la momentul respectiv mi-au cam fost luate sau mi le-am cam blocat. Vreau să spun aici că nu doar gustul și mirosul, pentru mine inclusiv simțul tactil, eu nu mai reușeam, pentru că tot ați avut simțul tactil în ianuarie, cred. Eu nu mai reușeam să simt atât atingerea, când puneam mâna, nu mai simțeam textura foarte bine, dar în același timp nu mai puteam să anticipez nici distanța. Da?
Vreau să revin la legile biologice și să vă explic că așa ceva este normal să se întâmple atunci când suferim un șoc. Și dacă pentru mine a fost un șoc, a trebuit să mă gândesc la emoții, la ceea ce mi s-a întâmplat și ceea ce creierul meu a fotografiat pentru a mă mai ține un pic în echilibru. Da? Um, Fotografierea aceasta a ținut vreo 3 luni de zile. Da, vreo 3 luni de zile. Primul simț care a revenit complet a fost simțul tactil. Absolut totul pentru mine mirosea a ceapă. Efectiv, mirosea... Nici măcar nu era o ceapă fiartă sau o ceapă crudă. Era un soi de ceapă întregătită, nu știu cum să vă spun altfel. E normal că și lucrul ăsta probabil a fost legat de ceva ce eu efectiv nu mi-am amintit, dar știind că tot ceea ce ține de simțuri este legat de o emoție, am încercat să revin cu uleiurile esențiale către a simți. Um, ok, Raluca îmi transmite că a avut și ea experiențe de genul, cel puțin de miros. Um, Pentru ca să revin la ceea ce eu cunoșteam, am început cu ieri și busuioc. Asta a fost efectiv ceea ce am simțit să fac și din tot ceea ce am căutat, am spus că asta e cel mai potrivit pentru mine. Așa că eu efectiv îmi puneam difuzorul cu 3 picături de iercam și 3 picături de busuioc, dădeam drumul și stăteam cu nasul deasupra, pentru că, cum a spus și Adina, cel puțin prima lună și jumătate, eu nu am simțit nimic în afară de mirosul ăsta. Simțeam că ceva trece prin nasul meu, dar sub nicio formă nu știam ce este. La un moment dat, într-adevăr, am reușit și eu să simt, cam după vreo lună și jumătate, eu nu m-am lăsat, a fost o consecvență foarte intensă pentru mine și doar cei care poate au avut simțurile astea luate și știu că sunt persoane chiar care au problema asta și de ani de zile, înțeleg ceea ce spun. Nu mai era o cale de întoarcere la mine dacă să fiu perseverentă sau nu, să mă plictisesc din a face sau nu. Ce pur și simplu eu știam că am nevoie, că îmi doresc. În plus, gemenii fiind mici, îmi plăcea la nebunie cum miroseau a bebeluși și dintr-o dată să nu le mai simt mirosul. Asta pentru mine a fost, cred că, cea mai mare motivație. Și mămicile, voi cred că mă înțelegeți. Așa că pusul difuzorului a fost oarecum consecventă dimineața și seara. Și într-un rolon mi-am făcut efectiv 5 picături de ieri, pentru că mai mult nu puteam duce pe zona pielii, și 5 picături de busuioc în 10 ml. Și am făcut lucrul ăsta constant. Ce vreau să specific aici este că am observat că atunci când folosești ieri, nu doar că beneficiezi de faptul că la un moment dat se sparge gheața aceea și îți revine simțul la loc. Asta, bineînțeles, în funcție și de care este trauma emoțională, pentru că noi în pierderea simțurilor vorbim de o mai mică sau mai mare traumă. Ok? Ce am observat eu este că la folosirea aerului, inclusiv persoanele pe care pot spune că nu le suportam ca și comportament, reușeam să le accept cu mai mare ușurință. Lucrul ăsta a fost beneficiul pierderii gustului și a mirosului, pentru că în momentul în care au trecut, cred că vreo 2 luni de zile, mi-am dat seama că sunt anumite persoane care nu mă mai enervează la fel cum făceau înainte și parcă stresul acela interior era mult mai ușor de depășit în relația cu cei care îmi dădeau bătăi de cap, ca să spun așa. Așa că aș putea să spun că din experiența asta
am avut și beneficii. Revenirea gustului și a mirosului completă a fost undeva în 3 luni de zile. Ce vreau să menționez aici este că deși înainte afirmam că am un miros extrem de ascuțit, erau spații în care anumite persoane, deși reușeau să stea, mie mi se păreau dezagreabile. Nu puteam să le suport. Poate era un fin miros de, nu știu, aer închis, să spunem, da? Eu îl simțeam și nu simțeam să stau în locul respectiv. Vreau să vă spun că astăzi mi este mult mai ușor să accept chiar și spațiile acestea și dacă sunt nevoită să stau într-un spațiu în care nu miroasă 100% convingător, da? Reușesc acum și nu mai spun că am un miros atât de fin încât să-mi producă dezavantaje până la urma urmei. Da? Că atunci când simți mirosuri foarte profunde, deși ele nu sunt chiar așa, ci imaginea pe care o ai tu în capul tău, asta este reprodusă, e bine, eu am avut parte și de aceste corecții. Hai să spunem un echilibru al mirosului. Bineînțeles că gustul a revenit odată ce mirosul și-a recăpătat consistența, da? Pentru că ele sunt direct legate. Și pot spune că, din punctul meu de vedere, din 2021 și până acum, când am avut episodul acela, multe lucruri s-au îmbunătățit pe partea aceasta. Dar, repet, la mine a fost o consecvență atunci de vreo 3 luni și ceva de zile. Mai aveam frica să nu-mi dispară cumva și cred că am ținut mai mult de 3 luni de zile. Am luat foarte multă tămâie intern și lămâi. Asta a fost protocolul pe care l-am urmat eu strict pe partea aceasta de pierdere a gustului și a mirosului. Între timp, mult am mai studiat și ceea ce este pus în protocol deja îmbunătățește ceea ce eu am reușit să fac. Cam atât despre experiența mea. Sper să vă ajute și sper să uh, transpuneți și beneficiile pe care poate le puteți primi, chiar dacă a avut loc o pierdere a gustului și a mirosului. Să știți că lucrurile se pot corecta. Important este să fiți consecvenți și deschiși la a înțelege de ce tocmai vouă vi s-a întâmplat asta. Mulțumesc tare mult, Alina. Mulțumesc și eu, Simona. Și mă bucur că ne-ai spus așa și partea bună din tot ceea ce s-a întâmplat. Eu nu m-aș fi gândit la varianta asta. Vreau să vă spun și experiența mea, pentru că nu întâmplător am ales să fiu gazdă în această săptămână. Chiar cu câteva luni înainte să intru eu în lumea uleiurilor esențiale, am avut un episod în care eu am pierdut mirosul, dar la noi în casă am fost afectați atât eu cât și soțul meu. În cazul lui, mirosul a rămas funcțional, ca să spun așa, doar că la nivel de gust era o problemă în cazul lui, totul avea gust de mâncare stricată, deci orice ar fi mâncat și cel mai proaspăt măr cules din copac avea gust de mâncare stricată. În cazul meu lipsea mirosul, dar ce a fost interesant a fost că n-a lipsit în totalitate. Eu puteam să miros doar două arome din ce am experimentat în acea perioadă. Simțeam mirosul de scorțișoară și mirosul de oțet. Atât. În rest, nimic altceva. Nu simțeam nici miros de parfum, nici miros de mâncare, nici mirosul persoanelor, deci nu puteam să simt absolut nimic. În cazul soțului meu s-a rezolvat destul de rapid, în vreo 3 săptămâni, fără niciun fel de intervenție, niciun fel de substanță, nici naturală, nici sintetică. În schimb, în cazul meu a durat aproximativ 6 luni și am mers așa la un moment dat, eu m-am obișnuit că nu simt miros, dar recunosc că a apărut o frică în cazul meu. Nu că nu voi mai putea simți mirosuri plăcute, ci mi-era frică să nu fiu cumva într-o situație în care
la propriu viața mea să fie în pericol și să nu simt, nu știu, dacă e o pierdere de gaze în casă sau ceva. Și știu că în perioada aceea, de fiecare dată când veneam acasă și, nu știu, veneam de la magazin sau de undeva, mi-era frică să aprind becul. Pentru că știam că nu pot să simt mirosul în caz că e ceva care să-mi pună viața în pericol și știu că în perioada aia tot timpul știam pe soțul meu, tot timpul, prima dată intră în casă și da, dacă tu nu se simțești nimic, că miroase ciudat, atunci aprinde becul. Deci chiar din punctul ăsta de vedere, pentru mine a fost un real stres acea perioadă, pentru că cumva am simțit că nu mă pot apăra de unele pericole care ar putea să apară. Când am început să folosesc uleiurile esențiale, eu am început pentru cu totul și cu totul altă provocare, însă cumva mai voit, mai nevoit, am reușit să rezolv folosind protocoalele pe care eu le foloseam atunci. Ce am simțit că m-a ajutat cu adevărat a fost Sinfonia Celulelor, pe care am făcut-o atunci aproape o lună de zile cu o zi pauză între, deci aplicam o zi da, o zi nu. Iar tot în acea perioadă eu am început, bineînțeles că fiind la început cu uleiurile, încercam să testez tot felul de produse, tot felul de roloane și am pus într-o seară în difuzor, mi-aduc aminte, aer și lavandă și ca miros nu pot să spun că am simțit neapărat ceva. Ce a fost interesant însă că m-a ținut trează, deci nu, sub nicio formă nu am reușit să adorm și atunci am zis ok, trebuie să caut o altă combinație pentru că era clar că pentru mine aer se potrivea mai mult pe timpul zilei și am achiziționat busuioc. Nu știu neapărat de ce am mers pe varianta asta, pentru că nu căutasem foarte multe informații, știam doar că purifică aerul. Și atunci am zis eu merg pe varianta asta și l-am difuzat în fiecare noapte, timp de 3 săptămâni, până într-o dimineață în care efectiv m-am trezit și am simțit mirosul. Deci efectiv am simțit mirosul și mirosea atât de tare a busuioc în cameră încât am zis că nici la biserică nu miroase atât de tare cum mirosea la noi, pentru că busuiocul are un miros puternic și eu nu mă limitam la 2-3 picături. Nesimțind cât de tare miroase, am pus destul de mult. Așa că eu cumva pun reușita mea pe seama Sinfoniei Celulelor, care știm că reglează multe în organism, dar și busuiocul difuzat. Așa că atunci când am văzut că urmează să punem busuiocul în protocolul pentru gust și miros, am știut că va fi bine pentru toți cei care vor încerca acest protocol. Cam asta ar fi așa și experiența mea. Cum v-am zis, la mine nu a fost o problemă neapărat legată de gust, mai mult mirosul a fost afectat, dar provocări pentru aceste simțuri sunt în destul de multe feluri. Cam acesta ar fi testimonialul meu. Eu vreau să vă reamintesc că noi avem un protocol pe care îl oferim spre testare. Chiar v-am pus în chat și linkul în care încă vă mai puteți înscrie până mâine pentru a beneficia de acest protocol. Protocolul îl dăruim pentru 5 zile, bineînțeles persoanelor care nu au mai utilizat până acum uleiuri esențiale, vrem să le dăm lor această șansă. Și vreau să vă reamintesc că odată cu această săptămână de îndrumare, practic încheiem seria care a fost dedicată tuturor simțurilor în parte, pentru că avem săptămâna de îndrumare dedicată ochilor, avem săptămână de îndrumare dedicată auzului, o săptămână dedicată simțului tactil, chiar luna trecută a fost această temă și cu această săptămână vom încheia cumva discuția aceasta legată de simțuri. Toate aceste materiale video le puteți găsi pe grupul nostru de Facebook, pe grupul Dăruim Renaștere. De asemenea, v-am lăsat link
și pentru acesta, pentru persoanele noi care au intrat astăzi direct pe Zoom. Și nu în ultimul rând, vă aștept mâine alături de o invitată specială pe care o avem. O vom avea invitată pe Veronica Stoian, care este terapeut, consilier emoțional, life coach și ne va da ea mâine mai multe detalii despre ceea ce face și cu ceea ce se ocupă. Și vă aștept și mâine seară, tot începând cu ora 8, moment în care Veronica ne va arăta și ne va explica mai multe metode practice pe care le putem face acasă, în confortul propriei case, simplu, pentru a ne susține aceste simțuri. Așa că vă așteptăm și mâine seară alături de noi. Eu am să închid acum live-ul de pe Facebook și mai rămânem pentru câteva momente și pe platforma Zoom în cazul în care sunt întrebări.